Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Neamț a luat în evidență în primul semestru al acestui an 81 de nou-născuți considerați în situații de risc, fie din cauza faptului că mamele sunt minore, fie din cauza condițiilor economico-sociale precare ale părinților. Din totalul celor 81 de cazuri semnalate de unitățile sanitare din județ, 74 dintre nou-născuți aveau mame minore, 14 dintre acestea având vârste mai mici de 16 ani. Toate aceste tinere mame au fost consiliate psihologic astfel încât să își poată asuma noul statut. Din cei 81 de bebeluși luați în evidență, 7 au fost părăsiți în spitale. Pentru ei s-au făcut demersuri în vederea integrării în familia biologică sau extinsă, însă din păcate doar pentru 2 nou-născuți s-a reușit acest lucru. Ceilalți 5 au ajuns în sistemul de protecție.